ce șanse avem cu Turcia acum? Grande, ei sunt mult mai buni individuali. Eu cred că șansa noastră e forța grupului, fără discuții, pentru că e un grup unit. Avem și noi jucători buni, valoroși. Ei au avantajul că joacă acasă, dar acest avantaj poate deveni câteodată un dezavantaj, pentru că presiunea pentru ei va fi foarte mare, ei sunt mari favoriți. Citeam că Arda Güler valorează practic toată naționala României, dar până la urmă nu joacă valoarea individuală, joacă valoarea colectivă și aici noi avem un atu în plus față de ei. Și mai e un lucru, sper ca Nea Mircea să fie inspirat, să trimită în teren cel mai bun 11 și acești băieți, aceste căprițe de munte să ne facă fericiți.